în pământ unde este sângele, Marea Roșie. Sub pământ sau deasupra pe pământ. În apă. Ceva prefăcător. Nu se știe. Când se aceea, nu se știe. Doar închide ochii și nu vă știe. Rubul se învărse în pământ, în lac, jos, în centru. Da. Este focul montat. Apa cu vârcolul se duce în jos. Una raza o trage în sus și se montează. Este acolo sau din proiect, elicopterul fiecare potențial. Nu știu de ce să nu o montat. Nu știu, ăsta suntem, pula de senatul la o cămașă și am să fac părățile și de bine ca tranioara. Este câte energină, aduc chestiile cu fur care citesc tot acolo așa de iarnă și montat, nu știu. Eram, nu știu câte ani aveam, 18 ani. Poți crează? În ziu. Și gen, e prima de milion de dolari. Este prima de încurat. Și s-au fac. Și vine și le restă să-ți băgatele. S-au plecat pe apă. Dacă tu... Ce-au făcut? A venit Buseșul și a luat. Ai luat. Aici s-a dat drumul apă și a pierit. A pierit din apă, din ziua. Ce-a făcut? S-au îmbrăcat în sabie montate sau în elicopter. Nu știu de-abă. Sunt omuri de animale și nu știu complexul literaturii al învățământului. Da, așa și sunt gata de ducă. Tuburile alea mari. Da. La căpății. Sau pe loc. Sau cum este bine. Am muncit prea mult. 29 de ani de zi, n-a șătut, frate, niciun mult. Am mers cum am mers apa la vaci, așa de mâncare la vaci, la pregătit 11 ani, la colectiv, la complexul boilor al vacilor. Viței, lapte, acolo, carne, pești, supe. Bine. Veneau peste. Le-a luat. Atunci a luat complexul și a rămas. Și ține pe noi aici. Sapele, ia ce. Voi și înține pe noi, ne se gene pe noi. Mari, de alea, toate mari. Ei, da, ei. Este ăsta, este pentru cântarea nu știu. De aur. Aur? Alb. Să întinde auroara, eu uite, să se lasă acolo, să deasupra, se lapte ce pe acolo. Da, ca și cum copilul de acum, cu muziora așa și Doamne, aveam un subiect făcut la castelă, la deal. În fațele de nouă l-a făcut un frate. Și l-a trimis de la castelă jos. Au fost arate duminică de-au jos. Și am căutat șubeu, mă, n-am mai găsit șubeu. A făcut garduri, a făcut canale. Și acolo au însemnat și acolo la garajul ăla de al semeteului. N-am mai găsit știutul, mă, ce-a făcut, mă, dacă mari, la spate. Ori e peste acolo așa și noi ne mereu. Nu mă știu eu în terenul care a fost. Îl băgați sub pământ, de vreo a făcut cu Cu pământul? toate, în pământ. Am nu și-a băgat la... Este bunul de băgat pământ. Și un salon de fabricat. Alte de-astea. Știu așa ca... Tu știi, capra iezi o vaca de vine și de are câinele de vine. Ala este... Este al nostru. Și mai e și o căruță cu niște cai. Da. Prin ce? Prin ce? Ei, este dreabă, este. Care zburători dau și fac cu coarne. Apoi cu jurați. Spune-mi. Da. Deci este... Mă lase noapte.
și lângă calea ferată, este un bou, aveam un bou bălan și un gureaș. Găsesc bou te-mi pui de să știi. legat de coarne, strâns cu o stârmă de coarne, și strâns de aici, din de calea ferată. Și mă ușor, cu aici. Ce i-a făcut aici? Mă durea capul, mă durea capul că sunt locul ăsta. Și mă duc și rup firma. De aici așa că era venit aici de coarne. Din zilele alea filmări, cum am făcut calea ferată montată electric. Toată electronica anonimă a verbecuților 20 de milioane de mii, 24 de bași, de trei. Voi, montați pe calea ferată ca să meargă ei internat. Trase de aur. În spate. Da, în spate. Și au și trasa în spate. În spate merge cu piciorul de găse, mergea să învârtește și în soare din pământ. Elicopterul. Lucruri nepomenit ce tata copilul le-a vărsat. Ca fizica, domnule, atâta știu și eu, că te văd, când închid ochii, te treci, că și-a cutremurat că eram la bujoarna, la niște cu apă, cu victorii. Vrea ce o hărăștiu de sus. A cutremurat pământul și am închis ochii. Of. De 2 ori sau de 3 ori s-a făcut. Peste toate cele s-a numai la noi în România. La noi. Numai la noi. Alte să nu. Nu. Pădurea aia de s-a scufundat. A fost altă dată. Câte suprafațe de... Cam cât o țară a fost. Nu știu câte a fost suprafațe. Au murit multe atunci. Tot dintr-un vârtej de Samar. Urmă, spart. Bă, Chiță, dacă cu putuțul cum îi faci? Da. O mai bagi așa. Ura. He? Nu-i nimic, mă, bă, bagi deaba, că nu-i vrea să... Amplificatorul ăla să mai bagi. Aia, nu mai amplifică. Nu-i degeaba, e așa, amplificatorul și așa, și spulată și nespulată, cu praful intern în noi de... Doamne, lasă așa, ce vrei să faci? Lasă așa, mă mă tăpește. Este ax, este vârtește așa, jos. Tunul ăla de pleacă în sus. Da, se făcuse pula lui cu coarne și s-a verit. Ne-a născut și când a închis-o, ne-a dormit și... Să știm așa că montăm și montăm degeaba, ca de apa de se duce pe... Du-te chiar cu joi, că-i și să asta. Noi nu, mă duc până la pus. Puse pe ei să jumătate. Poate să fac vreo să bine ca... Aștepte ele la... Nu te uite. Cineva ca aici, 2 cuie în partea asta, 2 în partea asta, gata, ieșele picioarelor la de despre mine, susur, lei nu mei, te duci, vine pământ aici, în partea asta. Pământ cu iarbă verde și se transformă cu cultura. Am făcut remuntat cu verde.